În primul și în primul rând, intrarea lui Saturn sau reîntoarcerea lui Saturn în zodia peștilor mă uncă capul, dar eu mă comport ca acasă, dragii mei, că sunt acasă la mine. Voi, dacă nu vă place, n-am păduchi, să știți, și nu vă pot da păduchii mei în cazul în care aș avea. Bun. Intrarea lui Saturn sau reîntoarcerea lui Saturn în zodia peștilor pe 1 septembrie. Saturn în pești cere revizuirea problemelor emoționale, spirituale și a iluziilor care ne blochează și ne împiedică să evoluăm pentru a începe acel ciclu nou despre care vorbeam. Saturn în pești va cere să închidem un ciclu, să ne vindecăm, da? Ne cere structură și maturizare interioară, emoțională și spirituală. Saturn în pești cere introspecție, pentru că de-aia este retrograd, introspecție, corectare și consolidare în loc de a da bir cu fugiții sau dispersare sau, nu știu, evitare a acelor probleme care nu vrem să le vedem. Pe 2 septembrie Mercur a intrat în Fecioară și bineînțeles că fiecare dintre noi începem să fim mult mai, nu știu, mintea noastră va funcționa cu mai mare claritate, cu mai multă claritate, precizie și vom fi mult mai atenți la detalii, vom căuta ordine și structură. Deci vedem aici deja cum atât peștii cât și fecioara din start, din primul moment în care începe această lună de pe 1 septembrie, peștii și fecioara sunt zone activate. Din punct de vedere al lui Mercur, începând cu 2 septembrie, comunicarea va fi mult mai clară, mai directă, mai precisă și mai structurată. Gândirea noastră va fi mult mai, și ea va fi mult mai critică și pragmatică, da? Uite ce cuvinte interesante, doar cuvintele astea, așa simple, mi-a plăcut mi s-a părut că sunt ok să le folosim în acest caz. Pe 3 septembrie, Mercur din Fecioară formează o quadratură cu Uranus din Gemeni. Acum, înainte să vă... De fapt, hai să vorbim despre toate evenimentele și apoi vreau să vă explic așa, foarte eficient, da, și foarte practic ce înseamnă o quadratură, ce înseamnă o opoziție, ce înseamnă un trigon, pentru că acestea sunt aspectele care se vor forma în această lună. Trecem peste și voi reveni la subiect. Deci, pe 3 septembrie Mercur intră în quadratură cu Uranus din Gemeni. Mercur din Fecioară intră în quadratură cu Uranus din Gemeni și aduce o ciocnire, să zicem așa, o tensiune între logică și, nu știu, și noutate și imprevizibil, pentru că Uranus este planeta imprevizibilului și a noului, da. Pot exista momente de tensiune, depinde, nu voi spune, e pur și simplu o tensiune, da? O tensiune, o ciocnire între două energii. Vom explica când vom vedea fiecare semn zodiacal în parte, fiecare casă astrală unde cade această quadratură, ca să putem să o explicăm, nu are sens să intru în mai multe detalii. Din punct de vedere al acestei quadraturi, este un moment favorabil în care să rezolvăm anumite, hai să le numim tensiuni pe care le avem din punct de vedere al ce? Gemenii se ocupă cu comunicarea, studiile, persoanele cele mai apropiate, mă rog, din jurul nostru, verii, vecinii, da, toată această, să spunem așa, lumea înconjurătoare cea mai apropiată de pe lângă noi, da? Iar Uranus se ocupă cu noul, după cum am spus, se ocupă cu surprizele și ciocnirea, dacă va avea loc între realitate și această comunicare, persoanele de pe lângă casă, pot fi neînțelegeri între noi, pentru că unul gândește într-un mod strict logic
și celălalt poate un pic mai aerian cu Uranul ăsta în Gemeni. Aici pot avea loc anumite ciocniri. Mai departe, hai să vedem ce mai avem. Pe 5 septembrie, Marte, 4-5 septembrie, Marte din Balanță, adică astăzi, pe gradul 18 din Balanță, intră în quadratură cu Jupiter din Rac. Marte în Balanță, hai să spunem că aduce o energie de diplomație. Marte este o planetă activă, o planetă care ne provoacă la acțiune, însă în semnul Balanței Marte se comportă destul de diplomatic, să spunem așa. Putem, fiecare dintre noi, să încercăm să fim mult mai... Putem tinde să fim mai diplomatici, dar nu mai sărim la jugulară, că Marte în alt semn zodiacal, de exemplu în Berbec, poate să sară la jugulară. În Scorpion poate să facă alte nebunii. Vom vorbi, pentru că Marte trece în Scorpion în această lună, da? Marte trece din Balanță și intră în Scorpion spre sfârșitul lunii. Bun. Cu Marte în Balanță putem să vorbim despre diplomație, despre strategie, despre orientare către cooperare, negociere și o acțiune conștientă. Da? Balanța este un semn de aer și vorbim despre mentalitate destul de... Acțiunile noastre vor fi destul de gândite înainte să le facem. Provocarea, aș spune, din punct de vedere al lui Marte în Balanță, este să rămânem ferm pe poziție, să nu cădem în latura făcutului pe plac, pentru că Balanța, știm, este o energie care oscilează foarte mult. Există o certă, hai să spunem, un cert pericol să cădem în latura polului opus din punct de vedere al Balanței, sau, bineînțeles, ori a făcutului pe plac, ori a evitării conflictelor, da? Provocarea este să rămânem fermi și să învățăm să acționăm, însă să acționăm cu tact, cu diplomație, dar cu fermitate în același timp, da? Jupiter, la rândul lui din Rac, potențează sau, hai să spunem că ne face să fim mai exagerați din punct de vedere al nevoilor emoționale. Jupiter este planeta cea mai mare din sistemul solar. Jupiter este planeta care aduce, nu vine cu noroc. Eu mereu spun Jupiter, trebuie să avem mare grijă cu el, pentru că Jupiter e mult mai periculos decât, nu știu, numește-l cum vrei tu, Pluto, Marte sau alte planete care tu crezi că sunt periculoase. Jupiter aduce o energie de expansiune, el mărește absolut tot. Fie că aici, în Rac, Racul vorbește despre trecut, despre emoții, despre de ce nu, ceea ce am reprimat la nivel emoțional, și totul Jupiter e ca o lupă care pune, da, mărește ceea ce se găsește în interiorul nostru. Așa că încercăm să nu exagerăm din punct de vedere emoțional, să devenim, cum spun, să ne lipim, practic să ne dorim să fim lipiți de celălalt, ca să nu lăsăm, să nu poată să respire, da? Putem să facem acest lucru, asta este provocarea, să nu cădem în acel exces de atașament emoțional sau de sensibilitate sau de frică de abandon. Atenție, Racul, nu Racul persoană, ci energia Racului este una de frică de abandon. Racul are nevoie, da, nu, așa mi este, pentru că așa le-am învățat, da, în capul meu. Eu când zic Racul, nu vorbesc despre persoana Rac, ci vorbesc despre energia Rac. Aici trebuie să încerc mereu să mă corectez, pentru că de multe ori se înțelege că vorbesc despre persoana Rac. Zona Rac de pe harta noastră natală ca energie este o energie în care avem nevoie să simțim că acel sentiment de apartenență la clan, la grup, da? La familie. Și de aia vorbim aici cu Jupiter. Atenție, poate fi vorba în tot acest an, pentru că Jupiter stă un an de zile, până cred că în vara anului viitor, nu am exact data
când va ieși Jupiter din Rac, dar cred că prin iulie. Bineînțeles când va fi perioada Racului, da, atunci. Până atunci, toată această zonă Rac de pe harta noastră natală va fi sub presiunea lupei pe care o pune Jupiter, da, pe nevoile noastre emoționale. Trebuie să avem grijă la ce exagerăm sau în ce fel exagerăm din punct de vedere emoțional. Quadratura care se formează între Marte din Balanță și Jupiter din Rac produce tensiune sau conflict care emoționale, bineînțeles, care ne obligă să acționăm moderându-ne, da? Moderându-ne impulsurile pe partea cu Marte și să învățăm să evaluăm riscurile în momentul în care, da? Am spus despre Marte că trebuie să învățăm să acționăm, provocare să acționăm cu tact, dar cu fermitate în același timp. Pe partea cu Jupiter în Rac trebuie să avem grijă să ne ținem într-un fel sau altul în frâu emoțiile astea debordante, negative, bineînțeles, și să învățăm să ne moderăm impulsul și să evaluăm riscurile. Ambele energii, atât Marte cât și Jupiter, sunt energii masculine. Da? Așa că ambele planete vorbesc despre exces de energie și exces de sau imprudență, într-un fel sau altul. Da. Pe 6 septembrie Uranus din Gemeni începe să retrogradeze. O planetă când retrogradează și acum Uranus este, hai să spunem, ultima planetă care rămăsese directă, în mers direct și acum începe să retrogradeze. Îl avem pe Pluto retrograd de multe luni, îl avem pe Saturn retrograd, Neptun este retrograd, așadar uite că se unește și Uranus din Gemeni care începe să ne spună că trebuie să începem să revizuim sau să regândim zona Gemeni de pe harta noastră natală. Gemenii, după cum am spus, se ocupă cu comunicarea, cu modul în care gândim, modul în care ne spunem povestea, o anume poveste în capul nostru, modul în care, nu știu, îi înțelegem pe ceilalți, da? Să ne regândim, nu știu, relațiile pe care le avem cu cei de pe lângă casă, să ne regândim modul în care să ne regândim sau să revizuim anumite studii sau să ne gândim dacă nu cumva ar fi bine să facem niște studii, pentru că Gemenii se ocupă și cu acest aspect. De ce nu? Cu Uranus, de când a intrat în Gemeni, cred că pe 7 iulie, dacă nu mă înșel, nu sunt sigură, dar mă rog, cred că am vorbit despre asta în alt material. Uranus a adus cu siguranță anumite surprize în viața multora dintre noi. De ce nu? Acum, prin retrogradare, putem să încercăm să revizuim sau, mă rog, să revedem ce schimbări au avut loc în viața noastră din iulie și până acum. S-a întâmplat ceva așa, nu știu, vreo surpriză, brusc și dintr-o dată, n-ar strica să tragem un ochi pe acolo, da? Pe 10 septembrie, Venus din Leu formează quadratură cu Lilith din Scorpion. Venus în Leu, dragi mei, ne face pe toți să fim, și Venus este în Leu, însă și ea va trece prin 3 zodii în această lună, însă pe 10 septembrie este încă în Leu. Venus în Leu ne face să fim foarte intenși și foarte dramatici. Venus în Leu, lui Venus în zodia Leului îi place să fie foarte băgată în seamă, îi place să fie aplaudată, îi place să fie centrul atenției, îi place, este foarte exuberantă, deschisă, strălucitoare, se expune foarte mult, se machează strident, nu știu, habar n-am, da? Deci, din punct de vedere al femeilor, mă refer, suntem mult mai wow, vrem să fim, da? Așa, cumva să
Ne dorim foarte mult să fim priviți, să fim admirați, să fim, nu știu, relația noastră să fie mai intensă, căutăm intensitate cu Venus în Leu, da? Și în același timp ne dorim să ni se recunoască valoarea, ca și cum eu merit să mă tratezi nu știu cum, pentru că eu merit. Și atunci ceea ce căutăm este aprobare și feedback de la celălalt. Lilith din Scorpion și ea este o energie, tot o energie feminină și este energia feminină reprimată sau energia feminină negativă, dacă vrei, indiferent că sunt bărbați, femei, mie nu vorbim despre sexe, vorbim despre energie. Lilith în Scorpion ne vorbește tot despre intensitate, despre profunzime și despre provocări. Provocări în ce sens? Energia lui Lilith în Scorpion, da, ne face, am material pe acest canal despre Lilith în Scorpion, cine nu l-a văzut să-l caute, pentru că există în secțiunea liste. Lilith în Scorpion ne face să fim provocatori sau să-i provocăm, să-i înțepăm pe ceilalți, pentru că Scorpionul știm că este un animal care are venin în vârful cozii, da? Să îi provocăm pe ceilalți, putem să fim, într-un fel sau altul, să simțim foarte multă ranchiună, de aia vorbim despre partea negativă a lui Lilith, este ranchiuna, reprimarea emoțională, tăcutul și înghițitul, și în Scorpion putem avea tendința să, dacă nu ne recunoaștem, da, nu știu, toți demonii ăștia despre care am vorbit de la începutul acestui material, putem să devenim, hai să spunem așa, cu Lilith în Scorpion, putem să devenim răzbunători, putem să, nu știu, să fim tot timpul țepoși ca niște arici, putem să provocăm gelozie, obsesie sau chiar să începem să fim noi, să ne comportăm în felul ăsta, să fim controlatori, manipulatori, să ne obsedăm cu persoana de lângă noi. Există pericolul e foarte, hai să-l numim, intens, aș spune eu, cu Lilith în Scorpion, care nu iese până în decembrie, dacă nu mă înșală pe mine memoria. Da? A intrat în martie și Lilith stă 9 luni într-o zodie. Da? Mai departe, cred că în martie, nu mai țin minte, dragii mei, și nu am mai ieșit pe nicăieri, nu mi-am luat notițe atât de profunde. Quadratura care se formează între Venus și Lilith este, sau se va simți ca o tensiune interioară care ne va obliga, într-un fel sau altul, să ne vedem propriile probleme legate de dramă, de intensitate, de nevoia de atenție, de excesul de admirație sau de nevoia de validare. Da? Deci aici va fi o problemă internă în fiecare dintre noi. Pe 15 sau între 15 și 17 septembrie, Mercur din Fecioară formează o opoziție cu Saturn din Pești. Dacă Mercur în Fecioară înseamnă analiză, logică, atenție pe detalii, precizie, eficiență și, nu știu, obiectivitate, Saturn în Pești cere vindecare, maturitate, închidere de cicluri, asumare, când vorbim despre Mercur din Fecioară versus Saturn în opoziție, da? Axele despre care vorbeam la începutul acestui material, vorbim despre o tensiune care vrea să ne facă să vedem că trebuie să acceptăm că pentru a evolua, da, e nevoie să integrăm atât rațiunea fecioară, cât și sensibilitatea sau spiritualitatea, zona Pești, pentru a putea echilibra aceste două poluri despre care vorbeam
și a nu rămâne rigizi într-un singur loc. Da. Mai departe, pe 18, că așa se spune, corect, nu-i așa, gramatical, că aici vorbim despre Mercur în Fecioară. Trebuie să fim corecți, domne. Eu nu țin cont de chestia asta. Mie cum îmi iese, eu sunt spontană. Cine nu mă place să nu mă placă, nicio problemă. 18 septembrie, Mercur intră în balanță și va forma opoziția cu Neptun. Dacă vedem, e o zi diferență, da? Între 15 și 17 septembrie, Mercur din Fecioară formează o poziție cu Saturn din Pești, iar a doua zi, pe 18 septembrie, Mercur intră în balanță și formează opoziția cu Neptun din Berbec. Mercur în balanță, dacă în Fecioară a fost eficient sau ne-a făcut să fim mai eficienți, mai ordonați, mai, nu știu, atenți pe detalii, în balanță ne face să putem ajunge să fim mai indeciși din punct de vedere mental. Vom cântări mult mai mult, vom compara mult mai mult, alba, neagră și așa mai departe. Vom fi într-adevăr mai diplomați, pentru că cu asta se ocupă balanța, însă va trebui să știm cum să spunem, pentru că Mercur înseamnă comunicare și mentalitate și va trebui să știm cum să spunem ceea ce avem nevoie să spunem, însă înainte să cântărim, nu să ne pierdem în indecizie, da? Nu să comparăm la infinit, ci va trebui să cântărim într-adevăr, să evaluăm, însă va trebui um, uh, să spunem ce avem de spus. Nu putem să rămânem pe un singur pol, da? Pentru că aici vorbim de o opoziție, da? Neptun, retrograd la rândul lui în Berbec, ne invită, bineînțeles, ce? Să revizuim, nu o să obosesc spunând că retrograd înseamnă revizui zona Berbec de pe harta noastră natală. Ce înseamnă Berbecul? Berbecul este caracterizat, energia Berbecul este caracterizat ca fiind o energie de acțiune imprudentă, pe negativ, fără niciun soi de răbdare, da, berbecii. Wow, pentru mine soțul meu a fost cea mai mare persoana care mi-a arătat lecția răbdării, da, pentru că eu sunt căsătorită cu un taur și taurii, wow, n-ai, trebuie să iei și să-i, nu știu, m-a învățat lecția răbdării, da, n-a fost ușor, credeți-mă, suntem împreună încă. Așadar, Neptun retrograd în Berbec va trebui, cu Neptun retrograd în Berbec va trebui să începi să-ți revizuiești această impulsivitate, nu știu, care sunt dorințele tale, pentru că Berbecul acționează doar pe dorințe. Revizuiește-ți atitudinea, acțiunile și așa mai departe. Da. Neptun aduce multă fantezie. Poate că de când Neptun a intrat în Berbec, mulți dintre cei care au zona Berbec destul de potentă, să spunem așa, ascendentul Berbec sau cei care sunt născuți în zodia Berbecului, cu soarele în Berbec, putem să vorbim despre faptul că Neptun a putut aduce, nu știu, o energie de iluzie, de fantezie în legătură cu tine însuți, da? Cu noi înșine, că și eu sunt berbec, da, mă includ. Fiecare dintre noi poate credem despre noi, despre acțiunile noastre, că sunt, nu știu, solidare, că sunt în folosul celorlalți, că sunt, nu știu, că putem să avem fantezia, să avem o părere extraordinară despre noi. Poate fi doar o iluzie, de-aia Neptun e, pentru mine Neptun este planeta cea mai periculoasă dintre toate, da. Da, pentru că lucrează subtil, la nivel subtil. Energia lui Neptun se simte în interiorul nostru foarte, uh, nu știu cum să o numesc.
Da, nu mi-e cuvântul, acum am un lapsus. Um, E ca o energie care acționează înăuntrul nostru, însă cumva din umbră, dar nu din umbră cum acționează, hai să spunem, Pluto sau, mă rog, zona, energia scorpionică, ci subtil, așa, foarte subtil. Nici nu ne dăm seama că ne ia valul cu fantezii, cu iluzii și cu altele. Nu ne dăm seama, ne dăm seama abia după ce am dat cu buta în baltă. Și de aia eu consider, din punctul meu de vedere, Neptun e cea mai periculoasă planetă dintre toate. Pentru că ne afectează la nivel foarte profund, foarte inconștient și ne face să cădem de foarte multe ori într-o zonă periculoasă în care mulți dintre noi poate cădem în dependențe din punct de vedere al drogurilor, alcoolului, nu știu, alte uh, alte chestii cu care încercăm să evadăm realitatea pe care o trăim. Bun, revin. Această opoziție care se formează între Mercur din balanță și Neptun din berbec este o tensiune sau, hai să spunem că poate să creeze un soi de confuzie sau neînțelegeri care va trebui le să le punem pe balanța în care să stea dreaptă. Polurile, această axă despre care vorbeam, trebuie să fie dreaptă. Opoziția înseamnă axă. Voi explica un pic mai târziu, după ce termin toate aceste explicații, ce înseamnă o opoziție ca să înțelegem cu toții. Este vorba de a găsi un punct de mijloc sau un numitor comun într-o anumită, între aceste două zone de pe harta ta natală. Da? Pe 19 septembrie Venus intră în Fecioară, vedem cum Venus și-a schimbat deja, își schimbă energia și ne face să fim din nou mai atenți la detalii, mai practici în relațiile noastre, pentru că Venus se ocupă cu relațiile, mai serviciali și mai grijuli față de celălalt, da? Riscul sau pericolul sau nu știu dacă să-l numesc partea negativă a lui Venus în Fecioară este perfecționismul și critica, atât față de partenerul de viață cât și față de ceilalți. Atenție, pentru că vorbim despre relații în general când vorbim despre Venus, da? Tot pe 19 august, Mercur din balanță formează un trigon cu Uranus din Gemeni și cu Pluto din Vărsător. Acest trigonul este un aspect fluid, un aspect armonic care aduce oportunități în viața noastră, oportunități de creștere fără foarte mare efort. Nu trebuie să facem foarte mare efort ca să uh, mai creștem un pas, de exemplu, da? Însă e nevoie de implicarea noastră. Un trigon este o energie armonică, însă dacă noi stăm în zona de confort și nu facem nimic, trece pe lângă noi. Va trece pe lângă noi o anumită oportunitate pe care, ca și cum pierdem trenul din gară, dragii mei. În ceea ce privește Mercur, da, asta o să explic după aia, când o să pun harta natală ca să vedeți și voi. Deocamdată vreau să mă vedeți doar pe mine, așa, să vă povestesc. Și după aia punem harta natală și așa cum v-am obișnuit ca de fiecare dată pe acest canal. Pe 20 septembrie, stați, iau gură de apă că răgușesc. Pe 20 septembrie, Venus din Fecioară formează quadratură cu Uranus din Gemeni. Putem să vorbim aici despre instabilitate în relații, pot fi probleme de comunicare, neînțelegeri și tensiuni în legătură cu anumite studii sau anumite călătorii scurte pe care unii dintre voi le aveți programate. Această quadratură cere comunicare, dragii mei, rezolvare, da? Rezolvare prin comunicare fără să cădem în acel gen de competiție între cine are dreptate, da? O ținem pe noi, pe a noastră, pardon, quadratura este un unghi de 90 de grade
în care fiecare dintre noi încercăm să avem dreptate și ce facem? Ne ciocnim. Dacă nimeni nu cedează, ne vom certa. Dacă facem acest lucru, da? Dacă nu o ținem pe a noastră și nu intrăm în competiție cu celălalt, să vedem care dintre noi are dreptate sau o ținem fiecare cu dreptatea lui, situația se poate schimba dacă devenim maleabili, însă dacă nu, putem să vorbim despre multă frustrare în foarte mulți dintre noi. Dacă se mișcă ecranul, să știți că eu am calculatorul aici pe masă și eu, cum nu am așa mișcurici, cum zic eu, posibil să se miște camera, da? Dar nu e nicio problemă, nu vă speriați. Pe 21 septembrie soarele, am uitat să spun că pe 7, da, revin, nu mi-am scris pe hârtie pentru că aveam de gând să fac separat un material despre eclipsă, însă nu voi vorbi despre eclipsă pentru că nu mai am timp să mai fac material. Așa că la sfârșit de tot voi reveni și voi vorbi despre eclipsă. Pe 21 septembrie, soarele din Fecioară formează o opoziție cu Saturn din Pești. Din nou vedem axa Fecioară-Pești activată. Această opoziție poate fi o tensiune care poate avea legătură cu soarele, înseamnă vitalitatea, dorința și voința noastră, da? Împotriva sau versus, da? Soarele versus Saturn împotriva disciplinei. Saturn întotdeauna vine cu disciplină. Saturn este ca și cum ar fi un profesor care vine și ne zice: ok, hai să văd, îți asumi, ești disciplinat, te-ai maturizat. Asta este energia lui Saturn. Această tensiune se poate simți prin întârzieri. Dacă tu ai o dorință, da? Soarele, dorință. Îți dorești să-ți se îndeplinească nu știu ce, nu știu, ai făcut tu ceva, nu contează. Un proiect, nu contează. E posibil să existe întârzieri, pentru că Saturn se ocupă și cu partea de timp, poate să existe întârzieri, așadar se poate simți foarte multă frustrare în perioada 21 septembrie, unde va avea loc și în aceeași zi va avea loc și eclipsa de soare, în acest caz în Fecioară. Așa că, dragii mei, pe 21 septembrie să încercați să vă păstrați, hai să spunem, pe linia de plutire, pentru că va exista frustrare în cazul în care se întârzie să se concreteze ceva în viața voastră. Este nevoie să practicăm răbdarea și, nu știu, pentru că Fecioara se ocupă cu practică, da? Trebuie să fim practici, răbdarea pe partea cu Saturn și planificarea pe termen lung, din nou pe partea cu Saturn. Trebuie să înțelegem că nicio dorință nu se poate îndeplini de pe azi pe mâine. Sau poate că tu ai de mult în viața ta, aștepți de mult un răspuns și uite, tot întârzie. Asta e, dacă nu depinde de tine, nu ai de ce să te frustrezi. Pe 22 septembrie Marte intră în Scorpion, așa cum am spus, iar Soarele intră în Balanță, se schimbă vibrația. Soarele din Balanță va face ca fiecare dintre noi sau hai să spunem energia la nivel colectiv, va fi în general centrată pe armonie, pe diplomație, pe negociere, pe cooperare, dialog și așa mai departe, da. Însă, bineînțeles că poate veni, pentru că poate veni și cu partea pozitivă și cu partea negativă a acelei zodii, în acest caz Balanța. Poate aduce Soarele în Balanță, pe partea negativă poate aduce și nesiguranță, neîncredere, dubii, indecizie și așa mai departe. Aș spune că nu este începând cu 22 septembrie sau... Da, în momentul în care Soarele intră în Balanță, aș spune că nu e o perioadă bună pentru a iniția proiecte din impuls, da?
Nu, pentru că soarele, am spus, este dorința, voința și, nu știu, un anume vis, nu? Pe care îl avem. Dacă ai un vis, un proiect pe care nu-l cântărești bine și te arunci așa din impuls să-l faci, aș spune să nu o faci. Încearcă să planifici un pic mai mult sau așteaptă cel puțin până în luna octombrie când va ieși soarele din balanță. Marte din Scorpion ne va activa, dragii mei, pe toți pentru a intra în luptă. Aici vorbim despre luptă, dar nu luptă corp la corp, cum se întâmplă cu Marte în Berbec, ce luptă pe terenul emoțional, pentru că Scorpionul este un semn de apă care ne vorbește despre, și el ne vorbește despre emoții profunde sau relații de fuziune, dacă vrei, da. Vorbim despre un câmp de luptă care are legătură și cu partea subconștientă, pentru că zona Scorpion este o zonă de profund psihologică, care se ocupă cu crizele emoționale, care se ocupă cu profunzimea sau cu ceea ce ascundem în interiorul nostru profund. Așa că Marte activează în noi această luptă. Pot fi anumite lupte interioare. Odată cu intrarea lui Marte în Scorpion se activează zona Scorpion de pe harta noastră natală și putem să intrăm să simțim lupte interioare și să ne dorim să luptăm și să scoatem din noi, să ne luptăm cu demonii aia despre care vorbeam aici, cu adevărat, demonii, da. Putem să fim mai strategici. De ce? Pentru că energia Scorpionului energia lui Marte în Scorpion, atenție, este de aș face o strategie. Marte în Scorpion acționează, însă nu acționează până când nu are totul ca la carte. Marte în Scorpion e foarte periculos, nu acționează din umbră, însă acționează când știe că acum e momentul să acționeze. Și merge într-adevăr amatar, cum se zice în spaniolă, merge ca să ucidă, da. Însă are întotdeauna o strategie făcută. Marte în Scorpion poate fi foarte periculos. Partea negativă a lui Marte în Scorpion este, hai să spunem așa, răzbunarea care ți-o faci pe hârtie, da? În cel mai mic detaliu. Pentru că vorbim despre emoții profund, emoționale, psihice sau psihologice și poate fi foarte, foarte periculos Marte în Scorpion și mai ales pentru că dacă pe 22 intră în Scorpion Marte, pe 24 va forma o opoziție cu Pluto. O opoziție nu, quadratură, dacă îmi aduc aminte bine, da. Mai departe, pe 23 septembrie, Soarele formează o poziție cu Neptun din Berbec. Dacă a format o poziție cu Saturn, acum formează o poziție cu Mercur. Dacă Soarele în balanță, sau, mă rog, când Soarele în balanță, cu toții încercăm să fim mai armonioși, mai diplomatici și așa mai departe, iar Neptun din Berbec am spus că încearcă să ne facă să ne revizuim fanteziile în legătură cu noi, să ne revizuim acțiunile și așa mai departe. Această opoziție poate arăta sau, mă rog, poate crea o tensiune între dorință, soarele, și idealism sau fantezie, Neptun, da. Putem să fim mai confuzi în această perioadă, putem să fim mai demotivați, nu știu dacă e corect în românește, da, e ca și cum nu prea avem chef să facem prea mare lucru. Din cauza confuziei, încă e posibil să fie din cauza confuziei, e posibil să ne simțim pierduți,
Da? Așa, ca și cum aveam un obiectiv, soarele este dorință, obiectiv și așa mai departe și voință, aveam un obiectiv, însă nu mai văd, nu-i văd finalul acestui obiectiv. Aș spune că cheia în această opoziție stă în a încerca să-ți revizuiești cu adevărat prioritățile. Pentru că aici este, dacă soarele este eu vreau, da? Pentru că reprezintă dorința și berbecul este eu sunt, între eu vreau și eu sunt există o tensiune. Știi ce vrei, de-aia vorbim despre priorități. Știi ce vrei, soarele, ca să știi să-ți uh, să vezi dacă este o prioritate ceea ce îți dorești acum, da? Deci cam pe aici merge treaba. Asta aș spune eu că este cheia. Trebuie să găsim într-un fel sau altul claritate între echilibru, am vrut să zic, echilibru, că opoziția înseamnă un cert dezechilibru, un echilibru între claritate și dorință, aș spune, sau între claritate și fantezie. Aș spune că este foarte ok să visăm, eu da, sunt de acord să visăm, dar să o facem într-un mod conștient, cu picioarele pe pământ, cum zic eu, obiectivele, să știm dacă într-adevăr dorința pe care o am este prioritară, adică trebuie să o fac acum sau pot să o fac în timp sau peste o lună, două, trei. Obiectivele care eu le am de viitor sunt relevante sau sunt, nu știu, se pot îndeplini sau nu. E vorba despre o coerență pe care trebuie să o avem. Mai departe, o grămadă de foi am scris aici, să știți. Ok, și unde rămăsesem? Stați, așa că am pierdut firul. Am dat foaia invers și acum nu mai știam. Ok, am zis despre opoziția asta pe 23, iar pe 24 soarele din balanță formează un aspect fluid, da, de trigon, Uranul din Gemeni și cu Pluto din Vărsător. Deci se repetă de două ori, avem trigoane, de două ori, sau mă rog, cred că de mai multe ori avem opoziții și quadraturi. Trigonul, după cum am spus, este un trigon fluid, este un aspect fluid, pardon, între Soarele, care înseamnă conștiință sau dorință sau voință, Uranus, care înseamnă nou, inovație sau, pentru că acum e în retrogradare, revizuire a modului în care gândesc, a modului în care, da, conștiință, Soarele, modul în care gândesc și transformare sau purificare, dacă vrei, Pluto, da. Mai departe, tot pe 24 septembrie, Marte din Scorpion formează quadratură cu Pluto din Vărsător, după cum am spus mai devreme. Această quadratură este o tensiune sau hai să spunem, poate fi un conflict, dar poate fi o tensiune legată de lupte de putere. Când Marte intră în quadratură cu Pluto, putem să vorbim de ciocniri, lupte de putere, confruntări intense între două pietre tari, da? Pentru că fiecare dintre aceste două energii, atât Marte în Scorpion, e un fel de... Mie vine să spun că este o amestecătură de energii care vorbesc despre același lucru, pentru că Marte și Pluto sunt guvernatorii Scorpionului, da? Și aici e ca și cum lupta în casă între cei din casă. Marte în Scorpion
și el caută control, poate fi partea negativă, poate fi controlul, manipularea, după cum am spus, și alte minuni, răzbunarea. Și Pluto în sine are această energie pentru că Pluto e tăticul acestei zodii a Scorpionului. Și vorbim despre cine deține controlul, e lupta între control și putere. Pot exista multe lovituri sub centură, pot exista multe conflicte între foarte mulți dintre noi, mai ales cei care încercăm să deținem controlul absolut. Da, hai să vorbim despre eclipsa de lună din Pești de pe data de 7. Dragii mei, eclipsa de lună este, hai să spunem așa, activează, este va activa o partea noastră emoțională. Vom avea parte de revelații din subconștient, de revelații emoționale și eclipsa nu este altceva decât un final de ciclu, sau cel puțin pune focusul pe un final de ciclu, pentru că eclipsa se formează în momentul în care există luna plină, da? Luna plină, știm, este un moment de revelație, este un moment de aha, cum zic eu, în acest caz emoțional, spiritual, pentru că vorbim despre Pești, iluzoriu, aha-uri peste aha-uri, așadar. Este un moment de final legat de zona Pești de pe harta noastră natală. O eclipsă de lună, după cum am spus, este o lună plină, adică o poziție dintre soare și lună, iar în centru se află pământul care eclipsează aceste două astre, acești doi aștri, nu știu cum e corect, nu contează. Luna reprezintă memoria noastră emoțională, așa cum am spus când am descris racul, când am vorbit despre Jupiter în rac, așa vorbim și despre lună. Luna reprezintă memoria noastră emoțională, nevoia noastră de siguranță emoțională și obiceiurile noastre emoționale sau tiparele prin care reacționăm din punct de vedere emoțional. Da. Soarele reprezintă, cum am spus, conștiința și voința noastră. Eclipsa arată într-un fel sau altul cum pământul va eclipsa atât soarele cât și luna, pentru că se va afla în centru. Eclipsa hai să numim, nu știu dacă e corect spus, ne eclipsează conștiința. Pentru 82 de minute va ține această eclipsă. Este o eclipsă totală de soare, este o eclipsă care se numește, nu știu, se spune că este luna sângerie. De ce sângerie? Pentru că vorbește despre ceea ce încă când venea să supurează din punct de vedere emoțional în interiorul nostru, ceva ce încă ne doare, da. Conștiința noastră va fi eclipsată, nu vom conștientiza că încă sângerează ceva pe interior, însă energia va fi atât de puternică din punct de vedere emoțional și dureroasă într-un fel sau altul, încât va trebui să spunem așa, să rezolvăm toate acele probleme care încă sângerează în interiorul nostru. Pentru că vor ieși la suprafață emoții reprimate, vor ieși la suprafață adevăruri pe care le-am ținut adânc în noi și nu le-am spus până acum. Probabil că se vor dezvălui multe traume în această perioadă sau emoții pe care le ținem secrete,
ca și cum, domnule, eu te urăsc, dar nu ți-am spus niciodată. Dar nu te suport. Ei bine, cu eclipsa, e posibil. E posibil, dragii mei, e posibil. Bun, o eclipsă de lună vorbește despre eliberare emoțională, despre final de ciclu, despre sensibilitate psihică crescută. Din punct de vedere al eliberării emoționale putem să vorbim despre catarsis, da? Facem catarsis. Ne dăm cu capul de pereți, între ghilimele, da? Nu faceți lucrul ăsta. Plâns. Descărcați-vă prin plâns. De ce nu? Din punct de vedere al finalului de ciclu vorbim despre ceva ce trebuie să se termine pentru totdeauna sau se va termina pentru totdeauna, ceva emoțional. Ori este vorba despre o relație, ori este vorba despre o relație de cuplu, ori este vorba despre o relație cu o persoană din familia ta, ori este pur și simplu trebuie să se termină, da? E ca și cum acum iese tot veninul la suprafață, veninul emoțional pe care îl ai înăuntrul tău și te vindeci, da? Se termină ciclu. Se spune că este un final de ciclu karmic. Eu, dragii mei, karma nu consider cum consideră alte persoane că e un bagaj din altă viață. Nu. Pentru mine karma, eu mi-am construit o anume karmă în această viață pe care trebuie să o rezolv în această viață. Punct. Când nu mi-asum ceea ce eu am făcut în trecut, pentru că ceea ce trăiesc este ceea ce sunt consecințele consecințele actelor mele din trecut, aia e karmă. Nu e un bagaj care îl iau eu din văzduh așa sau am venit cu el pentru că sunt eu, nu știu, uite ce spirituală sunt. În fine, că mă ia valul, mă enervează lumea asta spirituală. Flu. Când vorbim despre sensibilitate psihică crescută, vorbim despre intuiție. Intuiția noastră va fi la cote maxime. Visele noastre, tot ce visăm vor fi vise trăite, ca și cum vise vii, da? E ca și cum între subconștient și conștient, prin vise mă refer, da? E ca și cum vălul care există între conștient și subconștient ori se subțiază și încep să văd și să percep și să voi putea să interpretez visul pe care l-am avut, să mă iluminez, să înțeleg, să văd ceea ce până acum nu vedeam. Sunt vise revelatorii într-un fel sau altul, nu știu dacă este corect. Sau acele aha-uri despre care vorbeam, da? Putem, într-adevăr, e posibil să fim foarte obosiți. Când vorbim despre o eclipsă, vorbim despre energii care se acumulează înainte de a se forma eclipsa și care au efecte 6 luni de acum înainte. Știți că pe acest canal am mai vorbit despre acest lucru. Putem deja să ne simțim. Eu, sinceră să fiu, m-am simțit foarte obosită. Începând de săptămâna trecută n-am filmat nimic, doar am investigat, doar am făcut anumite materiale, bineînțeles, citirile private pe care le am, însă, din punct de vedere al filmării, să fac un material în concret, nu am avut energie. Am simțit nevoia să îmi petrec timpul cu altceva care să nu fie muncă, pentru că aici pentru mine asta e muncă, da? Bun, putem să ne simțim obosiți, melancolici, nostalgici, confuzi, putem să simțim aceste lucruri. Alții dintre noi putem să simțim o eliberare de ceva care de foarte mult timp, după cum am spus, am acumulat, am păstrat ascuns în noi și putem, dacă, bineînțeles, facem acel catarsis, putem să simțim ușurare emoțională, putem în sfârșit să înțelegem multe lucruri, multe adevăruri, multe lucruri pe care nu le vedeam înainte, după eclipsă le vom vedea, le vom înțelege diferit, le vom simți diferit. Tot ceea ce vom elibera are de văzut cu energia peștilor, da? Acolo unde va fi această eclipsă.
ce am mai scris eu aici, că trebuie să fie important. Dacă am scris, trebuie să fie important. După cum vedeți, dragii mei, scriu la mână, uite, greșesc, tai, bine greșesc. Consider că și eu am o păsărică așa perfecționistă în cap. Din punct de vedere a ce cerință, între ghilimele, are această eclipsă în fiecare dintre noi, este să renunțăm la ceea ce nu ne mai este de folos. La fel cum Saturn în Pești cere același lucru, cere să închidem odată pentru totdeauna cei de domeniul trecutului să rămână de domeniul trecutului și să ne maturizăm, Domne, odată și să închidem ușa trecutului, același lucru se activează și cu eclipsa, doar că cu eclipsa va fi mult mai exploziv, pentru că este emoțional intens. Da? Riscul care există cu această eclipsă sau, hai să spunem, partea negativă care se poate activa în fiecare dintre noi în zona Pești, pentru că vorbim despre Pești, are de văzut cu confuzia, adică există riscul să dăm bir cu fugiții, să nu ne asumăm în niciun fel ceea ce simțim sau ceea ce am acumulat, să spunem, nu e adevărat, eu nu am aia. Deci, are de văzut cu riscul este în confuzie, evadare, victimism, să facem pe victimă, atașamentul emoțional profund, fuga de responsabilitate, idealizarea, fantezia, sindromul salvatorului sau dificultatea de a pune limite clare în care să spunem celui care dacă eu, pentru că vorbim despre emoțional, sângerez, cel care mi-a făcut rău, care m-a înjunghiat și eu sângerez în momentul de față, n-am cum să mă dau, da, să mă ascund după văl și să zic nu pot să-i pun o limită, Domne. Știți persoanele care spun vai, mi-a rupt oasele, m-a băgat în spital, da, eu îl iubesc. Pe bune, trezește-te, da, despre asta este vorba. Dragii mei, știu că sunt foarte așa focoasă pentru că mă ia valul și pe mine, că știu ce poate implica această energie a eclipsei. Pentru că aici este vorba despre trebuie să ne trezim și să discernem Fecioară Pești, să nu uităm, axa Fecioară Pești. Să discernem ce este real, care e realitatea, că dacă îți rupe oasele, n-ai cum să spui cuvântul te iubesc. N-ai cum să spui că îl iubești. Punct. Pe pozitiv, din punct de vedere al axei Fecioară Pești, Fecioara vorbește despre organizare, discernământ, capacitate de analiză și practicitate. Pe negativ vorbește despre critică excesivă, perfecționism, obsesie pentru control, supraanaliză care ne blochează intuiția și creativitatea. Poate exista tensiune între structură și practică versus sensibilitate, compasiune și empatie. Peștii se ocupă cu această, pe parte pozitivă, după cum am spus, cu sensibilitatea, empatia, compasiunea, însă aici e vorba despre, ok, dacă eu am discernământ și știu că mi-a rupt oasele și văd care e realitatea, că de și Saturn acolo în Pești, să-ți arate realitatea, uite, asta e, da? Și conștientizez, da, Doamne, asta e realitatea. Am discernământ, da? Fecioară. Însă, sunt compasivă și spun, nu că știi, eu îl iubesc. Nu că știi, eu îl iert. Nu că știi că, nu știu. Nu e persoană rea, dar mai îmi rupe oasele așa din când în când. Unde-i noima? Unde-i logica? Pentru că aici e vorba despre, Doamne, hai să integrăm opusurile. N-am cum. Nici să rămân pe polul de victimă a peștilor, n-am nici cum să fiu, nu știu, habar n-am, să-mi lipsească discernământul, da? Axa Fecioară Pești
hai să spunem că simbolizează echilibru dintre intuiție și rațiune, despre uh, nu știu, iluzie și realitate, dacă vrei. Bun, ce mai aveam eu scris pe aici? Ca să reușim să echilibrăm această axă, am scris eu aici, trebuie să integrăm în noi atât sensibilitatea cât și discernământul. Nu putem să continuăm să fim sensibili, empatici, iertători, că nu e vorba doar despre faptul că îmi rupe oasele și eu continui să-l iubesc, ci e vorba despre a fi sensibil, empatic și iertător cu oricine, acceptând orice tâmpenie care ți-o face altcineva, da? Pentru că e ca și cum sunt sensibil, iertător și așa, dar fără nicio noimă. Acțiunile noastre trebuie să fie, axa trebuie să existe echilibrat. Așa. Pentru cei care insistă și rezistă să o țină pe a lor așa și nu vor să renunțe la ceea ce nu le face bine și ceea ce nu vor să renunțe la ceea ce au acumulat la acel bagaj, apare umbra acestor două energii, atât a peștilor cât și a fecioarei, care ne va face să oscilăm, bineînțeles, da? Oscilăm între un pol și celălalt, adică evadez, nu mă implic, nu vreau să aud, mă izolez, habar n-am, și critică excesivă pe celălalt pol. Sfaturile: observați unde aveți nevoie să renunțați la iluzii sau la ce iluzii aveți nevoie să renunțați. Unde aveți nevoie să puneți ordine, discernământ, disciplină, pragmatism în viața voastră. Putem să vorbim aici despre anumite ritualuri. Sunt mulți care vorbesc de ritualuri pe timp de eclipsă, însă aici eu nu vorbesc de ritualuri. Flower power, să ne înțelegem, pe acest canal nu veți găsi așa ceva. Să nu arzi chibrite sau așa, că dai foc la casă, ai grijă, da? Ritualurile, hai să zicem că un ritual de eliberare sau de încheiat un ciclu, aș putea să spun că poate să fie scrisul. Scrie pe o hârtie, ia uite că mi-am văzut că mi-am bolit degetul ăsta azi. Înainte să intre la filmare, da? Nu știu ce m-am lovit, habar n-am, na. Scrie pe o foaie de hârtie tot ce te doare, toate acele răni care încă sângerează în tine. Scrie numele persoanei care ți-a făcut rău, scrie absolut tot ce-ți vine, scoate toată frustrarea, ura, toată acumularea, scoate din tine pe acea hârtie și după aia rupe-o și dă-i foc. Dar fă-o cu intenția de a simți ca și cum tot ceea ce am scris pe hârtia asta i-am spus-o în față. M-am eliberat de tot ceea ce duc în mine de mult timp. Asta este ritualul pe care eu hai să spunem așa, îl recomand, da? Ce mai puteți să faceți? Încercați să stați mai mult cu voi înșivă. Nu neapărat în stadiu de meditație, adică să vă puneți așa zen și nu, o meditație conștientă, dacă vreți, da? Stai și gândește-te. Gândește-te profund la ceea ce s-a întâmplat, la ceea ce simți, evaluează-ți emoțiile, pune-le în cuvinte, că nu e niciun fel de problemă să spui te urăsc, pentru tine, da? Urăsc, Doamne, persoana asta, nu vreau să o mai văd în vecii vecilor. Nu-i nicio problemă, dragii mei. Așa facem catarsis. În momentul în care recunoaștem și punem în cuvinte acele emoții. Cu cât le ascundem mai adânc și mai adânc și mai adânc, cu atât vom sângera mai mult și pe termen mult mai lung. De ce să facem? De ce să fim masochiști cu noi înșine? Hai să fim serioși. De ce? Cine își dorește așa ceva? Un alt ritual care ați putea să-l faceți ar fi să scrieți un jurnal. Cu ce?
cu ce visați, pentru că această perioadă este o perioadă intensă din punct de vedere al viselor. Vom avea vise foarte, foarte reale, da? Da. Hai să vorbim un pic și despre luna nouă. Luna nouă, după cum știm, este o conjuncție între soare și lună și bineînțeles că se va forma în zodia Fecioară. Pe ultimul grad al Fecioarei, adică pe gradul 29 din Fecioară, și va fi o lună, cum este o conjuncție, vorbim despre atât soarele cât și luna, adică conștiința noastră și voința noastră și dorința noastră se fuzionează cu luna, adică cu partea noastră emoțională. Sunt în fuziune, da? Sunt conectate ambele energii. Luna nouă înseamnă un nou început. Când vorbim despre zona fecioară de pe harta noastră natală, bineînțeles depinde de casa în care îți cade, însă la nivel colectiv, fecioara, cum am spus că se ocupă cu partea de practicitate. Zona fecioară vorbește despre job, vorbește despre rutina noastră zilnică, obiceiurile noastre sănătoase ar trebui să fie, da? Pentru că de aia se ocupă de sănătate. E ca și cum atât din punct de vedere emoțional cât și mental vom fi aliniați să ne concentrăm, să începem un nou ciclu în viața noastră, integrând toate aceste obiceiuri sănătoase, da? Să ne descotorosim, pentru că Fecioara, să nu uităm că nu știu dacă e corect spus, guvernează. Nu mi iese alt sinonim acum. Se ocupă, dacă vreți, din punct de vedere fizic, cu intestinele, da? Pentru că hai să spunem că guvernează, că nu mi iese alt cuvânt, dragii mei, ce să fac, sistemul digestiv. Și vorbim despre evacuare, despre purificare, da? Zona fecioară este o zonă de purificare pentru noi. Zona pești este zona de purificare psihologică sau psihică, iar zona fecioară interioară și curățare prin ce? Prin excremente, pentru că de aia se ocupă cu partea de digestie, da? Așa că aș spune că este un nou început, este o nouă etapă, un nou ciclu în viața noastră care se poate, bineînțeles, deschide ca să începem să integrăm obiceiuri sănătoase într-un mod conștient. Da. Bun. Am explicat toate configurațiile din această, sau mă rog, toate aceste evenimente din luna septembrie și acum vreau să vă explic, așa cum am promis, ce înseamnă, domne, o quadratură, ce înseamnă o opoziție, ce înseamnă un trigon.